smeriți și nevrednici te rog și în ceasul acesta, asta înaintea slavei Sfântului Tău jertfelnic și a-ți aduce datorită închinare și proslăvire. Însuși, Stăpâne, primește și în gurile noastre ale păcătoșilor între Sfânta cântare și ne cercetează într-o bunătatea Ta. Iartă-ne toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie, sfințește sufletele și trupurile noastre și ne dă să slujim Ție într-o cuvioșie în toate zilele vieții noastre, pentru rugăciunile Preasfinte Născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților care din viață binecuvântează că Sfânt ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea. Caută din cer și vezi și cercetează pe aceasta pe care a sădit-o dreapta Ta și o desăvârșește.